Bă, am văzut că nu prea există așa un podcast pe YouTube unde să vină cineva să-ți vorbească deschis despre un joc pe care tocmai l-a jucat și l-a terminat și să-ți dea părerea lui sinceră dacă merită să-ți pierzi timpul cu el sau nu. Ei bine, asta încerc să fac eu aici. Bine ai venit la podcastul meu, Checkpoint sau Check Drop, unde încerc să-mi dau părerea complet onestă despre jocurile pe care le-am jucat și să-ți zic dacă merită să-i dai checkpoint și să-l încerci sau dacă merită să-i dai check drop și să-l lași în sânge la o parte. Primul joc pe care vreau să-l abordez pe acest canal este chiar Clair Obscur Expedition 33. Știu, probabil ai văzut asta și din titlu, dar e irelevant. Hai să intrăm direct în pâine. Dezvoltat de Sandfall Interactive și lansat în data de 24 aprilie 2025, jocul mi se pare absolut grozav. Cu o grafică extraordinară, character model foarte bun, poveste, mamă, totul e aproape perfect. Îmi place dificultatea și designul pentru boss. Se simte provocator, dar niciodată nedrept. Fiecare întâlnire cu un boss e memorabilă, nu doar că trebuie să înveți pattern-urile, dar și atmosfera pe care o creează e ceva ce n-am mai văzut de mult într-un RPG. Un alt lucru care m-a rupt total la jocul ăsta e sistemul de luptă. O combinație interesantă între acțiune și gândire, nu doar apeși pe butoane aiurea. Trebuie să știi ce faci, când ataci, când te retragi, când folosești skill-urile, o grămadă de chestii. Simți că fiecare decizie chiar contează. Plus estetica jocului. Frate, e ceva cu totul aparte. Ha, bars. Jocul arată de parcă ar fi pictat, știu, ironic. Fiecare zonă are vibe-ul ei, nu te plictisești niciodată să explorezi și muzica, frate, stai să zic că muzica te lovește în emoții exact când trebuie. Dar nu chiar totul e perfect. Am avut și câteva momente în care camera se mișca ciudat sau în care animațiile păreau puțin rigide, mai ales în zonele de tranziție. Nu zic că sunt probleme mari, dar se simt uneori, nu? Trebuie să aibă și acest joc ceva de comentat, cum să nu. Dar totuși, per total, Clair Obscur Expedition 33 e o experiență pe care o recomand din suflet dacă îți plac RPG-urile cu o identitate artistică clară, un combat provocator, dar nu greu, și o lume în care simți că fiecare pas contează. Atunci da, frate, ăsta e un checkpoint clar. Tu ce zici? Ai jucat jocul? L-ai terminat? Poate ai luat platina ca și mine? Sau 100% pe Steam, Xbox? Cine știe? Scrie-mi în comentarii părerea ta și vreau să văd dacă v-a plăcut. Pentru următorul joc, mă gândeam la Doom the Dark Ages, The Witcher 3, High on Life chiar, nu știu. Scrieți-mi în comentarii ce ați vrea. Eu am fost Killer și ne auzim data viitoare la Checkpoint sau Check Drop. Pa, pa!